Ai vrea să candidezi, să te voteze lumea. Eu îmi fac partid și nu candidez. Nu candidez. La mine va fi doar partid. PCR, SDLR, A. Partidul Conservator Român. Așa. Strictețe din Biblie, dreptate din Biblie, lege, libertate din Biblie, reguli, apărarea credinței și a țării strămoșului nostru românesc. Și pentru întregirea neamului. Interesant, numai tu te puteai gândi la asta. Păi adevărat. Așa e. Păi și atunci? Bă, dar eu o să aplic lege stricte și oricine își va bate joc de Biblie, oricine își va bate joc de Biblie și de credință și de așa ceva, va fi chinuite, bătuți, chinuiți, omorâți și aruncate la groapa cu gunoi. Și aruncați la groapa cu gunoi. Ai auzit? Am auzit, Edi, ai dreptate. Vezi că ce lege aplic eu nu va exista. Deci toți președinții care au fost de zeci de ani, dar lege ca a mea nu o să aibă nimeni. Lege ca a mea nu o să aibă nimeni. Că legile mele e mai stricte. Ceva mai special, o să vorbească toate țările de noi atunci. Băi, lege ca asta nu a existat niciodată și nu va fi. Tu realizezi că țara noastră de 34 de ani, 35 aproape, e la fel? Bă, tu nu înțelegi că din toți anii și sutele de ani care au fost domnitori, regi, președinții, n-a avut legi din astea ce o să am eu? Pe unică lege asta, frate, că e biblică. Dar eu chiar m-aș bucura să poți face ceva pentru noi, pentru țara noastră. Băi, păi dar totul este strictețe din Biblie. SDLR-A, strictețe, dreptate, Isaia 43:26, libertate, lege, slobozirea lui Isus, reguli din Biblie și în paranteză litera A, adică apărarea țării, a credinței noastre strămoșești, biblică, nu ortodoxă, nu cu icoane, picturi, chipuri cioplite, și toată lumea nu o să mă înjure, o să fie cu Biblia, o să rămână numai feciori, cu studierea Bibliei, cu cărți, apoi căsătorie biblică. Sistemul care este acum în țară nu o să mai existe, se va schimba totul. Ai auzit? Da. Se va pune strictețe și pe site-urile de socializare. Cum ai face tu lumea? Cum ai convinge-o să te voteze? Ce? Țăranul de rând. Ce îi spune tu țăranului de rând? Ăla care să citească Biblia. Să studieze Biblia, să aibă Biblia în cap. Că Biblia scoate... Biblia scoate pe multe proste și proști la realitate. Că Biblia nu e proastă. Așa e, Edi, ai dreptate. Uite, vezi, de-aia ești tu bun, că eu nici nu m-am gândit la asta. Păi nu e... Băi, dacă toate e proaste și proști în țara asta, măcar eu unul deștept în țara asta. Și prea deștept. Aia am vrut să aud, Edi, mă. Cred că orice om, când te-ar auzi vorbind, ar pica jos la picioarele tale. Să știi că așa vorbesc. Să știi că așa e. Eu te admir și nu vorbesc, adică nu vorbești la mișto și în fente. Nu, că am mai văzut eu că a mai intrat cineva la tine și tot așa îți făcea cafeaua, dar nu, eu nu-s ca ăla, chiar te admir. Păi da, adevărat.